Caldura. Merg cu o lapă. Nebunul cu bătlănești. După aia noi facem la treabă. Ăla nu e la parte. Uite, nu fără alb. Albe pelicane. Pelican. Storceag. Ciorbă lipoveneană. Poftă bună. Slon care? Care e cu focul? Unde e? Aici cu ceva? Drum bun, să fii sănătoși! Hai! Vedeți secularii! Unde secularii? Am făcut rădiriștea noastră, A fost Marea Neagră, sunt zone unde sărătura este la suprafață, de exemplu unde ați oprit cu barca vis-a-vis, este sărătura. Sau 10 de metri adâncime, e sărătura. Pentru că stejarii, încercând să pivăie... mai bine să nu ne pară rău. Era găbița. E aici, tanti Geta. El s-a dus și l-a îmbrățișat stejarii. După forma frunzei și culoare, el este perfect sănătos. Crengele care le vedeți dumneavoastră sprijite în pământ au format rădăcini, au prins rădăcini și el atunci a găsit și un punct
de sprijin foarte bun. Băi, dar dacă ies, scorbă, dacă ies, aici nu mai sunt. Nu, păi stau mai vorbesc. Am văzut.